Să știți că muzicanții erau foarte apreciați. Foarte apreciați și respectați. În primul și în primul rând. Erau nunți, de exemplu, la Suat, când eram la nuntă, meream de sâmbătă de la miaz, mă refer la maghiari. Și veneam acasă luni dimineața pe la 3-4. Acum cam cât de des vă mai cheamă oamenii la un eveniment? Acum, de exemplu, jocuri nu s-au mai făcut, știi Dumnezeu. No. Numai atâta nică, suntem chemați la spectacol. Nici nunți nu-ți mai. Sincer să fiu, nunți acum, dacă ne bagă până la beseare, că până la mireasă și de acolo încolo să arăt. Îți ia de ora și soară și vii. Ora de alea nu mă, mai bine stau acasă. Că nu se merită. Deocamdată am dintre ei elevi care sunt mai de mult la mine să învăț și mă pot baza pe ei că o să ducă mai departe tradiția și obicei. Asta e și punctul meu de vedere și asta și vreau să fac. Pentru că cât am trăit nu mai trăiesc oricum. Asta să fie clar. Că vreau ca cineva să ducă mai departe tradiția și obicei. Stângaciu e un om a cărui valoare stă atât în felul minunat în care cântă la vioară, cât și în căldura cu care mă primește de fiecare dată când mă duc la el. Observându-l pe acest om, mi-am dat seama că este foarte subapreciat, luând în considerare faptul că aproape nimeni nu-l mai convoacă pentru nunți sau alte evenimente. Unul dintre scopurile acestui interviu este de a vă atenționa că anii trec și generații buni sunt din ce în ce mai puțini și cu toate acestea noi valorificăm absolut deloc și nu ne bucurăm de muzica lor. Dragii mei, țin să vă anunț că orice gen muzical dorim să ascultăm, având la îndemână internetul, prin 3 clicuri putem asculta absolut orice. Dar muzica acestor oameni, când ei pleacă, și muzica lor pleacă odată cu ei. Așa că vă rog, bucurați-vă de ei și valorificați-i cât încă mai putem. Bună ziua, domnul Stângaciu! Bună ziua și la dumneavoastră. Ce faceți, cum sunteți? Bine, mulțumesc de întrebare. Vă rog să vă prezentați, să-mi spuneți numele, vârsta, ocupația. Da. Mă numesc Suli Carol, zis Stângaciu, născut din 1960, 10 noiembrie. Acum, deocamdată, mi-am pus dosarul la pensie, am lucrat la Cluj și aștept să ne vie decizia pe undeva. Am înțeles. Când ați luat titlul de tezaur, cum am viu? În 2013. 2013. Și de cât timp cântați? De la ce vârstă ați învățat să cântați? Apoi eu la 7-8 ani eu deja am început să cânt. Da? Da. Și de la La 9 ani am cântat prima nuntă. prima nuntă ați ținut-o dumneavoastră? La nuntă, da. Am avut nuntă la 9 ani. Bine, cu frate la maică mea, dar nu era așa mare muzicant. Ați mai avut în familie muzicant? Da, a fost taică meu, dar nu era marele muzicant. La vioară era. La vioară și pe urmă când m-am ridicat eu, au ajuns brații. Au fost bunicii mei muzicanți. Bunicii mei erau 5 frați, din care erau 2 vioriști, 2 brațiști, contrași, cum se spunea pe timpul ăla, și gordonaș. Gordonașul era jundar pe vremea aia, cum se spunea. Unul dintre muzicanți era bun la români, celălalt, Giuri, era bun la maghiari. Ăștia au fost primii muzicanți în Suat. În Suatul, de exemplu. Ăștia au fost primii muzicanți. Da, deci eu nu i-am prins că așa a fost treaba. Nici taică-mi nu i-a prins pe tăți așa. Taică-ți lui bunicul mi-a murit când taică-mi avea 14 ani. Dai seama, eu prind numai așa ca și copil. Era copil. Eu nu i-am putut prinde că n-am avut cum. Da. Am înțeles. Și, de exemplu, la Suat, dumneavoastră, de fapt, sunteți din comuna Suat, nu din comuna Mociu. Da. La Suat, de exemplu, ce jocuri erau? Ce se juca? Și acolo se juca de-a lungul. De-a lungul. De-a lungul se juca cu bătută, hărțaguri, la români. La maghiari, se cânta altceva, holgotori, cum spun ei, gardașuri. Da.
Da. Am înțeles. Cum era, domnul Sângaciu, relația muzicant-jucăuș? Cum vă tratau oamenii mai mult? Să știți că muzicanții erau foarte apreciați. Foarte apreciați și respectați. În primul și în primul rând. Erau nunți, de exemplu, la Suat, când meream la nuntă, meream de sâmbătă de la miaz, mă refer la maghiari. Și veneam acasă luni dimineața pe la 3-4. Pentru că ei, maghiarii, duminica dimineața de la ora 3-4, toată suflarea mereu acasă. De la nuntă. Tot. Numai gazda că să rămânea, muzicanță și un bețuv doi acolo, care mai rămâne. Și se făcea două nunți, și la mire și la mireasă. O parte de muzicanți era băgat la mire, o parte de muzicanți era la mireasă băgat. Deci două nunți era făcut, și la mire și la mireasă. Foarte obositor. Până la 10 începeau oamenii să trâmereau oamenii acasă, să hodineau, dormeau, își spraveau cu animalele, cu ce aveau la casă și înapoi la nuntă. La 12, duminica la ora 12, se făcea cinstea la mireasă. Fiecare nuntaș, cât s-au fost, că erau multă lume, erau nunți mari. Vedea mireasa și mirile ca pe un copil îl vedea dacă îți stătea în capătul ăsta de cop. Fiecare nuntaș, la 12, când se începea cinstea, trebuia să joace fiecare om care cinstea să o joace pe mireasă. Câteva secunde. Avea piesa lor a miresii la cinste. Și după aia începea nunta. Dacă până lunea dimineața la 3 la 4. Apoi ele era nunți. Pe care era piesa miresei, de exemplu? Asta ne-a fost. Când meream la colindat și cântam piese din asta, plângeau femeile și bărbați. Atât cântai și intra altul la rând. Zicea omul care intra pe gura și eu zău hibaș, că vezi, Doamne, care de jină, să meargă să citească mireasă. Și iar începe tot cu piesa asta. Pe dura ore întregi, îți dai seama. Aceeași piesă. Exact aceeași piesă.
Domnul Sângaciu, dumneavoastră aveți ca un fel de clasă cu mai mulți elevi pe care îi învățați la vioară, la braci, la contrabas. Ce credeți că trebuie făcut ca elevii dumneavoastră să vă fure? Pentru dumneavoastră ați zis că nu toți muzicanți aveau, cum știți al dumneavoastră, nu era el mare muzicant. Ce credeți că trebuie făcut ca elevii dumneavoastră să ajungă la nivelul dumneavoastră? Păi, deocamdată am dintre ei elevi care sunt mai de mult la mine să învăț și mă pot baza pe ei că o să ducă mai departe tradiția și obiceiul. Asta e și punctul meu de vedere și asta și vreau să fac. Pentru că cât am trăit, nu mai trăiesc oricum. Să fie clar. Să vreau ca cineva să ducă mai departe tradiția și obiceiul.
Mai țineți minte care a fost ultimul joc ca pe vremuri la care ați cântat? Dar cum să nu? Când a fost oare? Apoi, E multă vreme de atunci. multă vreme de atunci. Se făcea joc, de exemplu, la noi aici la Cămin, dar era Căminul vechi, nu ăsta care e acum, nu. Am înțeles. Se făcea la școală la Zoreani, se făcea la școală la Roșiani. Vineau tineretul, de exemplu, dacă sâmbătă sau duminică și iarna, Mhm. vineau în cursul săptămânii cu avans, la mine acasă. Nu, stângați-le, vezi că sâmbătă vrei să facem un pic de joc. Uite, ți-am adus un avans, batem palma, ne întărează și ok, nicio problemă. Meream și cântam la tineret. Jucau, să distra până dimineața. Am avut un bătrân, era Caoaci, din Roșiani. Dimineața pe la vreo 3 apare și el sărac. Povestea asta am povestit și la domnul Grigore Leș. Ne-a luat interviu aici la noi la Mociu. Și apoi cu domniară am ajuns de ne-am dus la ăsta la București, la Muzeul Satului. Eu, domnul Grigore Leș ne-a dus. Tot ansamblu. Și nu mă trezesc cum ora dimineața pe la vreo 3, o sticluță de țuică la el acolo și no, bă, stângațile, cântă și mie horea mea. Păi zic, care e horea domnitare? No, eram tânăr, bă, dar nu s-o știu te exprima. Eu mi-am dat seama. Că mă, aia, lasă pușca ruginoasă. Eu mi-am dat seama că piesa lui Chimica, ăsta e pușca ruginită, nu? Lasă pușca ruginoasă. M-am apucat și i-am cântat din tot suflet. Că nu asta, mă. Nu asta. Nu stai că scând eu. I-am cântat din tot sufletul și o că nu e aia. M-am apucat și i-am cântat Verșul mortului. Îmi duc și eu noi mortul la groapă. Asta e, mă, cu sufletul tău. Și scoate 100 de lei pe vremea aia și mi-o pune în arcuș. Nu zic, știi, ce-ți mai trebuie acum? Muzicant ai, îți trebuie popa și 4 gropari și ești în rând. Da. Am înțeles. Și dumneavoastră ați cântat, cum era, adică jocul ăsta în toată comuna era într-un singur sat sau era în fiecare sat avea jocul lui? Cu jocul ăsta care noi îl avem, jocul ăsta românesc, noi meream peste multe sate și peste tot meream și cântam jocul nostru ăsta românește, de-a lungul și românește și jocul lui Stângaciu și ceasul și așa mai departe. Deci astea erau de bază la noi, mai ales în comună la noi. Mi se cerea, știam de fapt că trebuie să cântăm și cântam mai multe piese și fel de jocuri. Da. Și în ce sate ați cântat și în afara comunei sau? Da, de capă, mi-am cântat și până către Târgu Mureș, încolo, către Turda și... Era ceva ce făceați recurent, adică săptămână de săptămână, de exemplu, sau lună de lună? Cât de des vă chemau oamenii în afara comunei? Eram nunți înainte, tată. Eram nunți înainte, nu ca așa acum. Păi era groază când vinea sâmbăta. Aveam nunți și sâmbăta și dumne. Și fără stație, nu cum e acum cu amplificare și cu dinere. Când scăpam dimineața de la nuntă și veneam acasă și mă spălam pe față și din astea tot mă dăream pe obraz de bătături și le aveam la mână. Deagetul de la arcuș așa era cât 2 deși. E bătătură de la arcuș. Erau nunți grele, nu așa. Și de exemplu, într-un sat, să cânta cumva și în alt sat din comună de aici erau alte jocuri, vi se cereau alte Dar jocuri? dacă erai cu adevărat muzicant, cântai, de exemplu, și ca și de la Prata. Cântai ca și de la Palatca. Deci nu era problemă. Cântai. Și jocuri de-a lor și jocurile tale, deci toată lumea juca pe jocurile astea. Da. Și jocurile astea noastre le-ați furat de la... Le-am furat de la oameni bătrâni. Eu, când eram copilul așa la 6 ani, eu deja îi furam vioara la taică-miu de pe Păreace, cum era cățată în cui. Și să mă scuz de expresie, meream în fundul grădinii pe wc și mă apucam și acolo exersam. Maica mea, el la un moment dat a auzit și m-a urmărit. Eu stam pe wc și cântam. Eu până atunci nu știam să acordez instrumentul, vioara.
Eu rupeam la taică-mea corzurile. Sâmbătă trebuia să meargă, taică-mea la cântat și n-avea cu ce să meargă. Și mi-a rupe mie corzurile de pe viol. Eu nu. Eu la un moment dat s-a prins. Apa era bătută, tată. Așa mă colbăia bătrânul cu noiaua de praf ieșea din pantaloni. Eu la un moment dat, maica mea, Dumnezeu iarte, l-a urmărit, m-a pus zi de salar, că lucra la Cluj. Făcut naveta la Cluj, lucra la Cluj, la Clujana. La Piei Crugi și s-a dus, gata mama și l-a urmărit până o lua salariul și s-a dus la muzică și mi-a cumpărat vioră. 350 de lei, cum era bani atunci. Atunci n-aveam curent în casă, lumină în casă, aveam lampă, Lampă cu petrol. petrol. Când auzeam pe taică-mi că fornăie, meream să dădeam lampa în sus, toată noaptea mă uitam pe vioară. Dimineața, în loc să mă duc la școală, luam vioara în mână și de. Temile mi le făceam în clasă. Și uitați, dacă mă gândesc că pasiunea asta față de vioară a fost amplificată oarecum de faptul că oamenii jucau în fața dumneavoastră și că trăiau pe muzica dumneavoastră. Da. Dacă la copiii ăștia pe care dumneavoastră îi învățați, dacă în fața lor nu mai joacă nimeni, că nu mai este unde să joace nimeni, credeți că ei mai pot învăța să aibă aceeași pasiune ca și dumneavoastră? Să pot, da, pentru că avem ansamblul ăsta care îl avem și acum îi învăț suita de dansuri care îl avem la noi în Comuna Mociu și asta și vreau să fac. Ca cu timpul când o să se ridice alți copii să învețe să joace jocurile astea a noastre, ei să aibă de unde să fie capabili să poată să le cânte la tineret. Și jucăuși, de exemplu, în vârsta care încă mai duc dansul, așa cum au fost din totdeauna, cum știți dumneavoastră, mai ies în comună. Da, avem unul care e dansator bătrân, are 84 de ani, vorba de Todor Tătar, care el e mai în vârstă, Pop Mihaela de la Ghiriș, al doilea după el, și restul sub 80 de ani. Am câtva bătrâni din ăștia. Am înțeles. Și toți din ansamblu care joacă din comună sau sunt din mai multe părți? Din comună. Sunteți din comună? Da. Pentru că Ghirișul aparține de Moci. E satul Ghiriș, Comuna Moci. Crișaniu e satul Crișani, Comuna Moci. Zoreanii e Oncătun, cum s-ar zice, da, e tot. Moci. E din comună. Da. Domnul Stângaciu, pe lângă nuntă și joc, în ce tradiții sau obiceiuri mai erau incluși citirașii? Unde vă mai chemau să cântați? Erau, nu știu, obiceiuri sau ritualuri în care erați inclus? Noi, când era un deces în familie la careva aici la noi toți muzicanți meream și cântam la privit. Seara până dimineața cântam. În ziua mormântării, la ora 12, dacă era programarea mormântarea la ora 1, noi la 12 eram prezenți. De cu seara zicea, mâine la ora 12 vine să cântăm mortul de amiază. Așa obicei era la noi. Ne strângea cu toți muzicanții și mereu cântam până vinea preotul la mortul respectiv. Și ce se cânta la mormântare, de exemplu? Piesă de asta de mormântare, deci a mortului, cum s-ar zice. Ne puteți interpreta un pic? Da.
pe lângă La următoare noi- mai erau... Da, mai era care cântă preotul, de exemplu, asta în ea. Asta era, de exemplu, asta, piesa a doua care a cântat-o la mort, ăștia o cântă Toporul, o cântă Suatul, o cântă chiar și Palatca, dar prima piesă care am cântat-o, asta nu o cântă nimeni. Nici Sopor, nici Palatca, nici Suat, nici nimeni.
Și pe lângă înmormântare mai erau tradiții, nu știu, de exemplu, am Păi, întâlnit cântai piese, cântai pe doine, cântai chiar și jocuri de-a lui. de Decedatul, mortului, Da. care îi plăceau lui. care era jucăuș. Cântai, dacă știai că era bărbuncaș, îi cântai și bărbâncuri din astea, da, tot. Afară de jocul mireș. Dar nu puteai cânta. Dar îi cântai chiar și dacă era și juca chiar și jocuri mânești, îi cântai jocuri mânești, absolut. Da. Am înțeles. Îi cântai jocuri de lui, de exemplu. Iai jocuri de lui și îi le cântai. Pe drum era piesa asta care a cântat acum prima. Pe drum până la groapă. Și înainte să fie, de exemplu, cu bani, că ați zis că vă dădeau un avans când vă chemau, ați prins vremea când erau răsplătiți, era și numai cu meringe sau cu zile de clacă? Vă spun eu cum a fost. Sincer să fiu, nu am prins-o, că mai înainte bătrâni, mereau pe bucație la cântat. Că făceam jocuri, haideți că vă ducem cu curuz, porumb. Mereau și le ducea chiar și la socuri bătrâni. Iepuri le ducea până casă. Porumb. Că nu era bani. Dar era mulțumiți oameni. Era mulțumiți. Mai departe, eu am prins 6 ani cu, nu înțelege că la noi, primul lucru care îl făceam, cu târgul, de exemplu, care îl făceam cu angajare la noi, ăla era primul lucru. 2 pice de casă, 2 litere de țuică și 2 găini. Dacă n-avea 2 găini, ne dădea 2 rațe. Atunci luam așa, eram 6 în formație. 2 primași, acordeoniști, gordonași, 2 contrași, acordeoniști și gordonași. Eram 6. Și luam primii. La prima notă luam vioriștii, la a doua tură luau braciștii, găina, spicile și literul de ginanți, 2 litere de ginanți. La 3-a notă lua acordeonistul cu gordonaș. Dar țuica să consuma împreună. Ne adunam la o casă, de exemplu la mine, sau la vioriștul ălalt, bătrânul cu care am cântat, și beam acolo cu toți. Ne apucam după de cântat între noi. Cântam când disam după noi, cum vineam de la noi. Da, mai ales când eram la școală, vinea taică-miu după mine și mă scotea din clasa afară. Mă ducea cu sărbătorile astea, cu Paștele, cu rusale, că se țineau și rusalele atunci, nu ca așa acum, că numai atâta știai când erai la biserică și gata. Mai eram la cântat, la Ca un fel de joc, nu? N-avea oamenii bani, care îți dădea, de exemplu, 2 lei sau 3 lei sau 25 de lei. Era mare gaz. Păi ai un sac, ia, orică n-am, stai că-ți dau. N-ai care nimeni un pișor de caci de miel, de la altă casă măruntaie cu capul de miel, de la alt un picior din spate, de la alt un picior din față. Eu pe câte 3 străzi lăsam saci de carne. Îți dai seama? După veneam acasă cu noi 3 muzicanți și ne împărțam cu carne. Și bani puțini, care avea să dea niște bănuți, de la nu mai vedea carne, normal. Dar care n-avea bani, îți dădea carne. Chiar și carne de porc, cu sărbători, cu Crăciunul, cârnați, cișorașe de porc. De astea ni. Eu am prins treburi de astea. Da. Apoi de Paști, de rusale, ce se făcea? Se făcea joc ca în... După ce veneam de la, că mi așa ziceam, la cântălit. După ce veneam de la cântat de la oameni, așa, ne-a așteptat tineretul în centru. Veneau oamenii de la biserică și meream în parc la cămin, cântând. Când auzea lumea muzica, când meream cântând, toată lumea vinea la joc. De mai departe. Apoi la joc participau și românii, și românii, și ungurii, sau era separat? Nu, că jucau la oaltă, și la anunț, când era anunța, pe drept, vineau, că era cea mai și țigani, așa, că te dau 3 părești, 4 părești de țigani, preci, și așa, nea. Și maghiari, care jucau toți jucau. Am înțeles. Și erau, de exemplu, oameni care, cum ați zis, vă comandau jocurile, cum a fost domnul ăla cu... Da, erau oameni care spunea, zâm jocul de exemplu, Vasilica Cociș. E jocul lui Vasilica Cociș, românești, care se cântea, sau
doina lui George sau jocul lui Grigori și de-alea, al lui Cutare. Să știe, ăla avea piesa asta, ăla avea piesa asta. Deci noi muzicanții când veneam între meși, de exemplu la anunț, și cântam la fiecare om care era la masă și se punea la masă să mânce, noi știam ce-i trebuie la ăla, ce muzică îi trebuie la ăla, ce piesă îi trebuie la ăla, știam fiecare piesa lui și ăsta. Așa eram. Am înțeles. Și vi se pare că mai de mult erați mult mai bine tratat decât acum, ca și muzicant? Da. Acum cam cât de des vă mai cheamă oamenii la un Păi eveniment? acum, de exemplu, jocuri nu s-au mai făcut, știi Dumnezeu. Nu. Numai atâta mică, suntem chemați la spectacol. Nici nu-ți mai. Sincer să fiu, nu-ți acum, dacă ne bagă până la beseare, că până la mine să și de acolo salut. Îți zice, iară, soară și vii. Ora de alea nu mă duc, mă vin stau. Că nu se merită. Mă duc să-i fac favoare, să mă duc pe drum, să-i cânt. Mai bine văd de treaba mea. Și la anunț își cheamă, de exemplu, El anunț își cheamă de ăștia nini cu stații și pun CD-uri, stick-uri și din astea sau cheamă soliști și ăla mimează și îi plătit cu bani grei. Și tu ca muzicant, nu-i mai ce-a fost. Deci n-are rost să ne lăudăm că nu-i mai ce-a fost. Înainte spun, înainte aveam nunți când era sâmbăta groază, când vinea sâmbăta și duminica. Era groază efectiv. Vinea după noi, de exemplu în Năoi. Satul Năoi, comuna Cămăraș. Vinea cu căruțele după noi, cu căruța după noi. Nu, 6 persoane, 2 drum. Dimineața, pe când să venim acasă, mi-o dădea ptita, găinile, ginarsul, căruțașul meu, Durnea. Durnea că era mort de beat. No, hai acasă dacă ai. Încolo, la nută. Vinea după noi. Dar înapoi nu ne-a mai adus. Capaietul pe jos din Năoi până în moci, cu găinile și soară și cu pitile și cu ginarsul, cu sculile. Da, așa a fost. Deci vă e dor de perioada în care, chiar dacă trebuia să cântați foarte mult și era destul de chinuitor, Pe să făcea nunți, omule, în cortul, spui, cortul, nu ca mă, de acum să faci la sala cu tare, și pe să făcea mâncare de naturală, să tăiau porci, să tăiau găini, să tăiau câte 80 de găini și câte 20 de rața, erau alea să mă frate, de nu te săturai, mă. Aperitive, așa cum a lăsat Dumnezeu. Deci a fost suspețe ca lumea. O suspețe ca lumea. Nu-i mai ce a fost. Că nici nu o să mai fie. Viață.